John Cena, John Cena. Nu stau la discuții, îți dau sin din prima. Are you sure about that? Salut fraților, după cum știți, John Cena s-a alăturat trupei Five Gang, dar nimeni nu l-a văzut pentru că John Cena a făcut ce știe el să facă cel mai bine. Așa că voi m-ați spamat să fac greșeli în Five Gang John Cena, noua lor piesă. Mă așteptam la asta din partea voastră, așa că de data asta am reușit să editez la timp și cred că videoclipul ăsta e cel mai reușit de până acum din seria asta cu greșeli. Dar asta rămâne de văzut, să vedem ce ziceți și voi. Da, și un mic anunț, trebuie să vă spun, mi-am făcut și eu cont de OnlyFans. Nu, coaie, glumesc ușor. De fapt, mi-am făcut și eu buton de join ca toată lumea. Deci dacă vreți să susțineți canalul și să faceți parte din aeroportul Rovion, ok, știu că a sunat lame, vă aștept acolo și pentru cei care dau join o să vă dau părți din viitoarele clipuri, din seriile noi. O să vă apară și un Rovion mic în dreptul numelui atunci când comentați și o să vă țin la curent cu toate noutățile de pe canal. Deci ne vedem acolo pentru cine vrea. În episodul de azi o să vorbesc despre ce mi-a plăcut la piesă și despre ce nu mi-a plăcut, greșeli, nu că ar conta prea mult părerea mea, dar mă știți deja, fac și niște miștouri pe aici. Așa că eu zic să începem. Îți dau sin din prima. John Cena, dau pe sport mașina când intru. Mă frate, care e faza cu piesele de la Five Gang? De ce aproape toate piesele lor încep cu titlul piesei? Adică găsim asta la Mod Avion, melodia se numește Mod Avion și începe cu Mod Avion. Pe Mod Avion îți dau ocupat. Sos în cantități industriale. Hocus Pocus. Hocus Pocus apar banii. Tank. Sunt ca un tank. Nu mă dobăr, băiatul e blindat. Și John Cena, bineînțeles. John Cena, John Cena. Nu stau la discuții. Piesa se numește John Cena, un nume la care chiar nu mă așteptam având în vedere că ultimele piese de la ei au fost date după anumite trenduri. Dar se vede că nu prea au crescut cu John Cena pentru că oamenii stau într-un ring de box și Gami are niște mănuși de box pe mâini, deci n-are nicio treabă cu John Cena. Pentru că știm că el a fost mare wrestler. John Cena, John Cena. Nu stau la discuții, îți dau sin din prima. Păi stai puțin, Shelly, ce vrei să spui aici? Îți dau sin din prima? Îți dau sin din prima. Păi ce, poți să dai sin și din a doua oară sau nu înțeleg? John Cena, dau pe sport mașina când intru în liceu se termină. Ce se termină? Caroseria? Sau cum a spus tipul ăsta aici? Băi, Jelare, te rog eu, nu mai da pe sport mașina pentru binele tuturor, pentru că știi și tu ce s-a întâmplat ultima oară, așa că... John Cena, dau pe sport mașina când intru în liceu se termină șmecheria. Sport mașina când intru în liceu se termină șmecheria. Aici puteți vedea cât de valoroasă este o prietenie. Shelly și Gami se joacă pe consolă ca niște prieteni adevărați. Doar că acele controlere nu sunt aprinse, așa că la ce se joacă? Bine, de fapt, a lui Shelly se aprinde la un moment dat, dar a lui Gami nu. Înseamnă că au făcut faza aia, știi, când te punea măta să te joci cu fractul ăla mai mic și tu îi dădeai un control care nici măcar nu mergea sau nu era aprins, ca să creadă că se joacă și el. În orice caz, cred că așa au făcut și ei. Se termină șmecheria. Știu că vă oftic, o fac din adins. Când sunt cu băieții mei mă simt de neatins. Și tot Gami spune că atunci când e cu ai lui e de neatins, dar aici era cu tovarășii lui și a fost atins. Ok, recunosc, deja se învechește duma asta cu moșul, dar trebuia adăugată și aici. Hack, zici cam hack, sunt peste tine. Aici cred că au făcut provocarea câte persoane pot încăpea într-un ring de box, iar la partea lui Gami, cum am spus și în alte clipuri, același stil obosit al lui, cu mă sună băieții. O fac din adins. Și bineînțeles că și-a luat ochelarii lui preferați, ce să mai zic frate, se vede că Gami a fost alăptat de Dorian Popa când era mic. Tatăl meu drag și iubit, știu că mult te-am necăjit. N-are sens, nu o dai cu mine, n-are sens, aoleu, Aoleu, stați așa puțin că a apărut Diana Condurache cu flow-ul ei la nebun. Se pare că în sfârșit influențele lui Alberto Grasso au ajuns la ea. aoleu, Aoleu, îl văd pe Grasu și zâmbesc. Aoleu, pe Instagram îl urmăresc. Fac Caterinca, cum vă dați seama, și n-am ce să zic despre partea ei. A fost scurtă, a sunat ok în comparație cu alte piese, adică nu a sunat a curcan, știți ce zic? Bă, dar nu știu cine i-a găsit outfit-ul ăsta, că zici că e Joker-ul sau zici că e golf de la cu vopsea cameleon. și gheață la gât până răcesc. Și îi dau bum, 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 încă un tun. Bum, bum, bum.
Stați așa că a intrat Pain-ul pe strofă și s-a terminat, deci s-a terminat. Mă și miram de unde cu tremurul ăsta pe aici. Uite mă unde era copilul de mult pierdut al lui Țancă Uraganul. Dar stați așa, doar nu vă imaginați acum că piesa lui Țancă Uraganul e aia originală. Și el a copiat-o din altă parte. Și da, amuzantă rău partea lui Pain când cade. Adică pentru mine a fost destul de credibilă. A fost mai credibilă căzătura asta decât râsul care a urmat. Adică așa râs fake n-am mai auzit în viața mea, serios vă zic. De fapt, l-am mai auzit odată, stai așa. Șmecheria! Sar pe mine, zici că sunt magnet. După bani alergi, zici că sunt. Ușor, ușor, că a intrat și Kid de la Shatra Benz. Bine, frate meu. Am o pereche de Nike-uri vopsite manuale, speciale pentru mine, că sunt băiat special. Alergi, zici că sunt atlet. Nu mi-e Deci a dat-o bine rău Kid. Deci până acum l-avem pe Țancă Uraganul Junior, Dorian Popa Junior, Kid Junior și un Golf 4 Cameleon. Bă, glumesc că acum partea lui Mădălin a fost și ea ok, dar stau și mă gândesc de ce au avut așa părți scurte fiecare. Dacă stau să mă gândesc și să împart piesa, aflăm că melodia are 3 minute și 40 de secunde, dintre care partea lui Shelly a fost 2 minute și 18 secunde, Gami a avut 12 secunde, Dia a avut 12 secunde, Mădălin 14 secunde și Pain a fost puțin mai norocos, 26 de secunde. Dar Shelly 2 minute, serios? Te descurci tu. Nu fi fake când o dai, trebuie să... Bă, să știți că mă întrebam când mai scoate Travis Scott ceva. Nu fi... Ce ai făcut, mă, Travis? Ai lăsat-o pe Kylie și acum faci adlib-uri pentru piesele Five Gang? Mișto așa, vă dați seama. Hai că ne era puțin dor de bara de tracțiuni invizibilă șelare, dar zic eu de ce nu ne era dor de gentuța invizibilă. Nu înțeleg de ce ai readus-o, aia e acum. Fraților, noi am fost Five Gang și ăsta a fost John Cena, clipuri în regia... La sfârșit, Shelly are un mic speech acolo, ba chiar e destul de grijuliu să acopere sigla de la Merzan, dar nu înțeleg de ce s-a chinuit să o cenzureze dacă puțin mai sus aia mică se vede foarte bine. Să facem un clip cu lucruri affordable și noi am acceptat provocarea. Și mi se pare puțin ironic, ei stau acolo și vorbesc despre o încercare de a face un clip cu lucruri affordable, dar stau cu mașinile alea în spate. Da, sunt niște lucruri foarte affordable. Și acum ce mi-a plăcut la piesa asta? Videoclipul, clar. Se vede că a fost altă echipă în spate de data asta, chiar arată mult mai bine și au avut și camera movementul ăla foarte smooth și luminile la fel. Au făcut tot clipul. Cu toate astea pare puțin inspirat din K-pop, nu? Bun, cam astea au fost greșelile pe care le-am găsit în John Cena, dar bineînțeles nu le-am găsit singur pentru că m-ați ajutat și voi. Și cu ocazia asta vă zic mersi pentru ăștia care mi-ați dat mesaje cu ce ați observat și voi în clip. Așa că nu e tot meritul meu, deci când mai aveți idei îmi spuneți și o să încerc să mă uit prin toate. Și dacă acum ceva timp era mare ceart între Exploit și Shelly sau Abi și Velea, acum biful e între Macanache și The Watcher. The Watcher a venit cu un clip în care i-a dat expose lui Macanache și sincer clipul lui The Watcher e singurul care merită să aibă o melodie tristă pe fundal, pentru că situația chiar e tristă rău. Poate o să vorbesc despre asta în noul TMB, până atunci mă găsiți pe Insta și nu uitați de butonul de join.